Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu. Vă aștept cu mare, mare drag să vă abonați în număr cât mai mare acestui canal și sper din suflet să și rezonați cu mesajele pe care vi le voi transmite. Voi face o etalare pentru cei din Zodia Capricor pentru perioada 1-15 septembrie 2024. Haideți să vedem ce așteaptă pe cei din Zodia Capricor în perioada 1-15 septembrie 2024. Ce mesaje au cărțile de tarot pentru cei din Zodia Capricorn? Atenție, fiind o etalare generală, nu toată lumea va rezona cu mesajul. Dumneavoastră luați doar ce rezonează. Haideți să vedem ce așteaptă pe cei din Zodia Capricorn în perioada 1-15 septembrie 2024. Ce mesaje au cărțile de tarot pentru cei din Zodia Capricorn? Deja avem un mesaj, ia să vedem. Îndrăgostiții, posibil să aveți de-a face cu Zodia Săgetător, Gemeni, posibil să aveți de-a face și cu cei din Zodia Săgetător, unii dintre voi. Aveți o alegere de făcut, vă îndrăgostiți, aveți o alegere de făcut între minte și suflet, da? Alegeți cu sufletul unii dintre voi această hotărâre sau această decizie pe care trebuie să o luați. Ia să vedem despre ce este vorba. Pajul de cupe. O ofertă pe care o primiți sau o oferiți cuiva. O invitație. Cineva își vă declară sentimentele. Sau voi declarați în unele situații. Și avem moartea. Posibil să aveți de-a face cu Zodia Scorpion. Se închide un capitol aici pentru voi. Un ciclu natural, ca să zic așa. Se închide anumite obiceiuri. Poate o perioadă de cu nouăle de monede aici la baza pachetului, posibil să aveți de-a face cu faptul că vă doriți independență, vă doriți, prindeți mai multă încredere în voi, renunțați la indecizii, posibil unii dintre voi sunteți mai stabili din punct de vedere emoțional, mai sigur pe ceea ce vă doriți, pe locul de muncă, pe financiar vorbind, da? Pe oferte, sunteți încrezători în voi, în propriile voastre forțe, deveniți independenți, poate aveți o afacere proprie sau aveți un post de conducere care vă aduce stabilitate financiară, vă reprezintă monedele, bineînțeles și pe voi, da? Dar și Fecioară și Taur. Se închide un capitol de, ca să zic așa, de nesiguranță. Posibil pentru unii dintre voi. Vă doriți stabilitate, siguranță, iubire, șasele de cupe, iar vorbim despre emoții, de trecut, suflete pereche, da? Foarte multă emoție la voi, este o perioadă, poate sunteți mai sensibili în această perioadă, da? Este o... faceți lucruri din copilărie sau copiii au un rol important în viața dumneavoastră în această perioadă. O invitație, poate, de la suflet la suflet, foarte frumos, vă găsiți liniștea interioară, copilul, da, interior are, vă ocupați mai mult de copilul vostru interior, posibil, și acest lucru, da, faceți anumite plăceri, vă faceți anumite, vă răsfățați, vă cumva... Așa, parcă energia asta a copilului, da, cumva vă... Sau închideți anumite capitole, unii dintre voi, închideți anumite capitole în care era copilărește, așa, se comporta cineva copilărește în unele cazuri și vă doriți așa să devină mai sigur, mai stabil această persoană, să nu mai ia lucrurile așa, așa, peste picior, ca să zic, da, să le ia în glumă, da? Vreți mai multă stabilitate, vă doriți mai multă siguranță voi și cumva nu prea aveți parte de acest lucru și vă doriți să închideți acest capitol de a mai sta, a mai decide, a mai cântări lucrurile, da? Vă doriți această stabilitate, siguranță, să vă simțiți în siguranță, da? Pajul de bâte, noi proiecte, noi începuturi, energie tânără, da? O pasiune nouă, o nouă pasiune, da, o flacără care se reaprinde.
acționați diferit, vești plăcute pe care le primiți. Veți acționa unii dintre voi, nu veți sta așa și așteptați să se schimbe de la sine, dar veți spune cam ce ați vrea, cam care sunt așteptările voastre, da? Nu veți sta doar, da, închideți capitolul, se pare, cu o persoană care și-a văzut propriul interes. Sau voi poate încercați cumva să vă vedeți propriul interes aici cu șaptele de spade, încercați să fiți fericiți. Parcă vă luptați așa sau cumva vreți ca fericirea voastră să fie doar pentru voi. Cumva încercați să fiți un pic egoiști în această perioadă, să vă bucurați doar voi de ceea ce simțiți, de ceea ce trăiți, da? Nu prea vreți să vă expuneți, nu prea vreți să știe și ceilalți din jur, da? Cumva vreți așa pentru voi și pentru sufletul vostru să faceți lucruri ca să vă fie bine, să vă simțiți și voi împliniți, să vă simțiți bine, da? În relația pe care o aveți, chiar și activitatea pe care o faceți, da? Sunteți un pic așa mai retrași unii dintre voi. Alții dintre voi aveți de-a face cu o persoană care își vede propriul interes și cumva închideți capitolul cu această persoană pentru că vă aduce așa indecizii, vă aduce nehotărâri, vă aduce, vă cam pune pe gânduri, da? Și parcă nu vă aduce această stabilitate de care voi tânjiți, da? Și vreți sau atrageți atenția. Apropo, da? Deci voi se pare că atrageți atenția unei persoane care are gânduri, da, nu tocmai curate, da, sau acționează într-un mod destul de urât. Vă fură banii, vă fură partenerul sau partenera în unele situații. Se bagă acolo în situațiile voastre, în viața voastră și nu este tocmai ok această persoană, este și reată. Optul de monede, posibil să aibă de a face cu locul de muncă, da? Un coleg sau o colegă de la muncă, da, posibil să vă fure un proiect, să tânjească după același post, să fie invidios, invidioasă pe voi pentru faptul că sunteți prea implicați, vă faceți treaba bine, da, voi sunteți atenți la detalii, da, deci voi trebuie să fiți foarte atenți la detalii și la lucrurile din jurul vostru, poate reparați, vreți să reparați o relație, vreți să reparați o situație, poate în viața voastră personală, da, poate reparați o locuință unii dintre voi, vreți să faceți renovări, vreți să faceți schimbări sau să vă ocupați de voi, să vă ocupați mai mult de voi, să vă acordați mai mult timp, da? Cumva sunteți așa prins și cu munca, da? Dar și vreți să vă doriți foarte mult, da? Ia uitați, diavolul reprezintă pe voi această carte, da? Vă doriți foarte mult acest lucru, vă doriți această iubire sau vă doriți această activitate, acest loc de muncă. Vreți într-adevăr să faceți anumite schimbări, să renunțați la anumite, poate concepții, unii dintre voi poate aveți anumite concepții sau anumite principii care nu sunt tocmai ok și nu vă fac bine sau o anumită persoană care nu vă face bine, posibil să aveți de-a face și cu un alt capricorn sau poate are ascendent în capricorn, bineînțeles. E aici un fel de simțiți că cineva manipulează cumva situația, da, în favoarea lui sau în favoarea ei, da, și nu prea vă place acest lucru. Vreți să închideți astfel de situații, astfel de persoane, să nu mai aveți contact cu ele. Justiția se face dreptate, posibil să aveți de-a face cu zodia Balanță. Se face dreptate într-o situație, se clarifică, poate apare aici și o separare, un divorț în unele cazuri, cineva își dorește independență, cineva își dorește să devină burlac, burlăciță în această poveste, independent, poate rupeți o colaborare, nu erați tocmai ok cu acea colaborare, a mers până într-un punct colaborarea respectivă și acum vreți să vă separați, vreți să mergeți pe cont propriu. Fie în viața personală, fie în colaborări, da? Cei care aveți afaceri, da? Deci cineva aici este, nu este tocmai corect această persoană și vreți să ieșiți din astfel de situații, da? Cu șaptele de spade, renunțați la astfel de lucruri, da? Pentru că aici șaptele de cupe ați fost așa într-o confuzie. Nu a știut ce să faceți, dar va veni această ofertă, voi trebuie să aveți grijă, da, să distingeți acea ofertă potrivită pentru voi, pentru că voi primiți o ofertă, dar mai sunt și altele care sunt pe lângă această ofertă și nu le vedeți, da? Vă încântați, vă place că sunteți poate curtați de mai multe persoane sau
primiți mai multe oferte de colaborare sau de a lucra în domeniile respective, da? Și cumva sunteți așa încântați, dar nu toate aceste oferte sunt tocmai bune. Iar pentru unii dintre voi, posibil să vă simțiți foarte bine în această perioadă, să vă bucurați de viață, să vă răsfățați un pic, da? Să simțiți nevoia să vă acordați mai mult timp vouă, da? Dar cumva este așa o senzație de ca și cum voi ați vrea ceva de mai mult să vă ocupați de voi personal decât să acordați și celor din jur sau să vă implicați în relații, da? Este vorba mai mult despre voi, despre ceea ce vreți voi, de cum vă simțiți voi, de ce vreți să faceți, da? De acum înainte. Cinciul de spade, da? Vi s-a făcut o nedreptate, vi s-a făcut, a fost aici anumite discuții aprinse, nu mai vreți să aveți de-a face cu așa ceva, nu mai vreți să intrați în discuții, nu mai vreți să fiți băgată în compromisuri sau da, să intrați în compromisuri sau să fiți puși așa într-o situație conflictuală, dar vreți să renunțați la astfel de situații sau astfel de persoane care vă tot provoacă, da? Apar anumite provocări, dar voi reușiți să depășiți această situație. Închideți capitolul ăsta. Vreți să fiți voi, da, așa cum sunteți. Cine vă acceptă, vă acceptă așa cum sunteți, da? Deci nu vreți să mai faceți sacrificii și să vă schimbați pentru a fi bine pentru ceilalți, dar nu și pentru voi, da? Cumva simțiți nevoia să vă ocupați mai mult de voi, de iubirea de sine, da? Sper să fi rezonat cu mesajul. Vă aștept și la următoarele etalări. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag.